Când văd că soția mea se gândește la toate, mi-am dat seama că am făcut cea mai bună alegere de m-am însurat. O să-i fie bine, nu? Bă, nu e o idee era. Chiar merită și el o vacanță și să se relaxeze și el mai mult. M-am gândit eu. M-am gândit că aș vrea să petrecem câteva zile doar noi doi. Da, merge. Chiar, uite-te și când găsești ceva, îmi trimiți și după ce mă întorc, plecăm direct. Așa m-am gândit și eu. Da, sper să fie bine. Și am spus, nu trebuie să stai probleme în privința Maiei sau a tatălui tău, pentru că va veni mama, iar de tatăl tău probabil vor avea grijă niște specialiști. Îți dai seama. Merită să se relaxeze și el, adică... Da, chiar merită să se relaxeze. Stând numai în casă, în casă, în casă, în casă și îl mai scoatem noi de câteva ori pe săptămână în parc, nu e o idee foarte bună pentru el. Bă, adică să mai uite și el de probleme, de... Da, chiar îmi pare că nu ai avut ideea asta mai devreme. Da, că m-am gândit acum. M-am gândit acum că, na, mama nu poate să stea și cu Maia și cu el. Normal, normal, știi? Așa e. Și să ne uităm, nu știu, să căutăm ceva drăguț pentru el, să se simtă bine, știi? Da, caută și îmi trimiți și vine mama ta cu Maia și aia e și da, cu siguranță nu vor fi probleme. Da. Dan nu trebuie să știe nimic. Am să pregătesc eu totul ca el să accepte decizia mea. Iubita mea, vacanța mai e timp să cauți. Ce-ar fi acum să ne punem să dormim? Că nu zici rău, deloc. E ultima zi. Și nu vrei să știi ce înseamnă 3 luni fără tine. Te cred că și mie mi-e greu. Adela, de ce avem noi o vagă impresie că nu îi spui soțului tău tot ce gândești? Ce nu trebuie să știe Dan că pregătești tu? Păi ai ascuns tocmai lui lucruri? Suntem foarte contrariați. Dacă ești sinceră când spui că îți e greu 3 luni fără Dan, înseamnă că îl iubești cu adevărat și că nu ți-ar trece prin cap să îl păcălești cu ceva. Păi, dar eu mi-am dat tratamentul toată. Hai, lasă că îl dă mai târziu. Îl dă mai târziu. Nu, mă, tu să-l dai acum, mă, câte ceas. Dan, lasă-mă cu tratamentul că îl dă mai târziu, nu se întâmplă nimic. Hai, du-te și de-aici te întorci înapoi, mă. 2 minute durează. Pe bune? Te aștept aici. Deci, aici, rămân în poziția asta, promit. Păi du-te și dă-i ca să scăpăm de el, să nu stăm după da, aia. Da, să-l dau mai târziu, serios, hai să ne certăm și hai să continuăm. Nu ne certăm, iubita mea, te duci, îl dai și te întorci înapoi. Și te aștept aici fix în poziția asta, hai, te rog. Când soțul meu se poartă în felul ăsta, îmi dau seama care sunt prioritățile lui. Dar cu siguranță o să-l taxez. Hai, noapte bună. Păi hai, ce face? Nu continuăm? Nu mai am chef. Pe bune? Noapte bună. Fără să vreau, am comis-o. Nu murea nimeni dacă nu lua pastila imediat. Da. Ce să mai? E clar că Dan și-a făcut-o cu mâna lui. Nu ne place să fim părtinitori, dar ajungem să o înțelegem pe Adela când se plânge că se simte ca o menajeră. Iar asta e cu atât mai rău când ziua plecării a și sosit, iar noaptea trecută a fost una ratată. Până și noi rămânem cu întrebarea despre care sunt prioritățile lui. Atât e. Ne auzim, da? Să fii cu minte, să asculti pe mami, da? Da. Dai grijă. Să vorbim ușor, să ai cât mai ușor de lucru. Ne auzim, da? Succes. Nu e deloc ușor pentru Dan să meargă acolo. Dar în viață trebuie să faci și sacrificii ca să răzbești. Tati? Gata? Te-ai pregătit? Da, sunt gata. Aveți grijă de voi. Da? Fiți atenți. Și tu să ai grijă de tine și te rog frumos să ai grijă să folosești tot ce ți-am pus acolo, da? Să nu mai vii cu pielea franjuri când o să vii acasă. O să încerc, dacă nu uit, promit că încerc. O să-ți dau un mesaj în fiecare zi să-ți reamintesc. Da, da, da. Succes, serviciu ușor, să-ți meargă bine, să vii sănătos. Aici de gagicile mele. Eu de ele. Că tu rămâi bărbatul casei. Ele au de mine grijă, Adela ta și pe asta mică. Tati? Da, tati. Să mai aduci ceva când te întorci. Și ți-am adus de fiecare dată, tati? Da. Ți-aduce. Dar o să-i spui lui mami să-mi scrie ce să-ți aduc. Da. Cel mai bine e așa, da? Dar și pentru mami adus ceva, nu? Da. Mă mai gândesc pentru mami. Și mie o șac. Da, tata, ți-o promit. Mi se rupe sufletul că plec iarăși 3 luni de zile.
dar pentru binele familiei trebuie să mă sacrific. Niciodată nu am fost mai nerăbdătoare să plece soțul meu ca acum, ca să-mi pot pune planul în aplicare. Păi ce să zic, drum bun, să ai grijă de tine, o să ne fie dor de tine. Și vezi că ți-am pus acolo 5 tuburi de ulei cu protecție solară, da? Să te dai, că iar vii și te cojești tot pe spate. Da, da, da? Dacă nu uit. Și ai grijă de tine, o să ne fie dor de tine. Și tu, ai grijă. Rămâne totul. Vă pup, aveți grijă de voi, da? Și tu să ai grijă de tine. Ha, vă pup, plecă, e târziu deja, da? Da. Ha, zbor, pa. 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 Dar chiar că Adela e nerăbdătoare să plece Dan, despre ce planuri o fi vorba, nu sună deloc bine. De fiecare dată când plec, am un gol în inimă. Eu știu că plec, mă întorc și s-ar putea să nu mai îmi găsesc tatăl. Du-te sus, vezi că ți-am pregătit cădița. Și mă aștepți, da? Da. Da? Te dezbraci până atunci. Da. Da? Și să-ți iei jucăriile de acolo și să le pui acolo, da? Da. Bine, hai. Tată, socrule, ce să zic? E momentul acum să-ți faci bagajul. De ce? Mergem într-un loc, de fapt. Te duc într-un loc bun. Te duc acolo unde trebuia să fii mai de mult. Unde? Mă duci la cimitir? La cimitir, Doamne ferește, fiecare merge acolo când îi va veni rândul. Momentan nu ți-e rândul să mergi acolo. Nu credeam că mă duci să pun o floare, să pun la... Ah, nu, nu mergem acolo. Dar vom merge într-un loc foarte frumos și cu siguranță te vei simți bine. Mergem dacă îmi place. Auzi la el, merge doar dacă îi place. Nu, îți place, nu-ți place, acolo o să rămâi. O să-ți placă cu siguranță sau mai precis dai încotro. Nu cred. Nu merg decât dacă îmi place, să știi. O să-ți placă, stai liniștit. Hai, te duc în cameră să-ți faci bagajul, da? Ce bagaj? Să-ți iei tot ce ai. Săracul bătrân. Nora lui profită de faptul că e împuternicită legal de soțul plecat cu lunile de acasă și decide după bunul plac asupra lui Nelu, iar bătrânul nu poate să facă absolut nimic să se împotrivească. Adela, aici e un coșmar pentru mine, e un dezastru, cum să mă lași aici? Mie o să-mi fie dor atât de tare de voi, de aia mică, de tine, de... Știu, dar o să venim, o să venim în vizită. Ai, foarte bine, se simte bine, mai bine ca oricând. Te rog, ai puțin optimism în tine și ai să vezi că va fi foarte bine aici. Și tata, în camera lui? Da, este în camera lui, dar... Nu este în camera lui de acasă. De unde e Dan? Păi Dan nu știe exact unde te afli. Nu i-ai spus nici unde sunt. Unde l-o fi adus Adela pe Nelu, se pare că a făcut aranjamente serioase și acum chiar scapă de socrul ei. Dintr-o dată nu-i mai e greu nici să care, nici să ridice. Parcă te durea spatele, Adela. Se pare că își dorește așa de mult să scape de socrul ei că e în stare de orice. Dar să faci așa ceva împotriva voinței soțului și fără acordul lui, e strigător la cer. Fata, tati, da, unde m-ai adus aici? Ce e aici? Aici o să-ți fie bine, tată, socrule. Cum? Îți promit. Au, cum să-mi fie bine? Ăsta e azil. Nu este azil, tată, socrule. Calmează-te puțin că discutăm imediat despre asta. Păi azil, mai eu văd că e azil. Stai puțin să iau bagajul și vin, da? Adela, spune-mi, ce e aici? Ce se întâmplă? M-ai adus la azil? Mi-am dat seama după fața ei că a vrut să-mi facă ceva. Dar nu mi-a venit să cred. Tată, socrule, îți spun sincer, aici este un centru, o să fie un centru bun pentru tine. Adică eu nu mai pot. Eu nu vreau. Știu și înțeleg perfect, dar nu mai pot, crede-mă că nici eu nu mai pot. Dan știe chestia asta. Dan știe. Știe și Dan, da. Adela, tu minți, Adela. Nu cred că știe Dan. Eu vreau să fiu cu voi, cu aia mică, cu voi toți.
Adela. Ascultă-mă puțin, te rog, o să-ți fie bine, îți promit. Știu că o să-ți fie dor de noi, dar o să venim să te vizităm cât putem noi de des. O să fie bine, tată, socrule, uite puțin la mine. Gândește-te și la mine că sunt tânără și că nu mai pot. Trebuie să am și eu grijă de familia mea, trebuie să am și eu grijă de copilul meu, de soțul meu. Nu mai pot, deci nu mai fac față, efectiv. Crede-mă că mie îmi pare foarte rău și o să ne fie foarte dor, dar... Ce să facem? O să trecem să te vizităm, să-ți aducem tot ceea ce ai nevoie, dar cu siguranță nu o să ai nevoie de nimic aici. Adela. Sunt persoane specializate în așa ceva, Adela. Și cu siguranță te vor face să te simți ca acasă. Nu pot crede că fiul meu a fost de acord cu asta. Nu cred așa ceva. Adela, aici e un coșmar pentru mine, e un dezastru. Cum să mă lași aici? Mie o să-mi fie dor atât de tare de voi, de aia mică, de tine, de... Știu, dar o să venim, o să venim în vizită. O să vină și Dan, o să vin și eu, o să o aduc și pe aia mică. Te rog să înțelegi, te rog să înțelegi că este mai bine pentru toată lumea așa. Nu cred, nu. Eu nu vreau aici. Nu vreau aici. Tată, socrule, gata, liniștește-te puțin. Hai că poate o să cunoști, o să-ți faci prieteni, o să vă jucați șah și ce se mai joacă oamenii ăștia pe aici. Îmi este milă de el, dar mai milă îmi iese de mine. Nu mai pot face față. O să fie mai bine decât acasă, crede-mă. Sunt persoane competente aici, care te vor ajuta cu siguranță să-ți fie mai bine. Eu nu sunt competentă, eu nu pot să am grijă de un bătrân. Tată, socrule, înțelege. Ba da, ai avut mare grijă de mine. Și tu, și Dan, și aia mică îți face ani plăcuți acum la bătrânețe. O să o aduc să o vezi. Nu să-i duci dorul foarte mult, pentru că o să o aduc să o vezi, îți promit. O să vină ba cu mine, o să vină ba cu Dan. Îți promit că o să fie bine. Ai încredere în mine. Dacă acasă ai avut încredere că să te lași pe mâinile mele și te-am îngrijit corespunzător, crede-mă că aici o să-ți se pară un vis. Da, dar era casa noastră, acolo erați toți. Eu înțeleg, dar Adela, îți promit. E o nenorocire pentru mine. Nu este o nenorocire. Dacă mă las aici, în scurt timp am să mor. Adela, eu nu stau aici. Să știi că eu nu stau aici, Adela. Eu aici nu vreau să stau, Adela. Tată, socrule, liniștește-te puțin. Calmează-te puțin, te rog frumos. Calmează-te puțin. Nu vreau să stau noi aici. Noi am ajuns aici, nu ne mai întoarcem. Nu ne mai întoarcem, ai înțeles? Am ajuns aici. Aici coșmarul meu se va termina. Și al meu abia începe. Ăsta e un adevărat coșmar pentru mine. Nu vreau, Adela, nu, te rog, nu, Adela, te rog, nu. Nu, Adela, ce-mi faci tu mie? Se pare că, indiferent ce cred eu, nu contează. Și n-am nici cum să ripostez. L-am mințit că Dan știe despre asta, ca să accepte mai ușor. Nu puteam să-i spun că a fost decizia mea. Minți, Adela. Minți cu nerușinare un sărman bătrân. Dan nu știe nimic. Bătrânul acesta e alungat și abandonat. Cine își poate imagina ce e în inima lui acum? E scos cu forța din sânul propriei familii, fără să poată să facă ceva. Cu câtă răceală face Adela toate aceste lucruri? Parcă nici nu are suflet. Privirile rugătoare ale bătrânului nici nu ating. Îl pune în patul de la azil, conștientă că el nici nu se poate mișca de acolo. Neputința bătrânului ne face să ne înfiorăm de milă. E bun masajul, Adela? Crezi că o să-ți poți relaxa și conștiința după ce ai făcut așa mult rău cuiva? Oare chiar merită să calci peste cadavre ca să stai câteva ore la spa? Suntem atât de șocați de toată situația, încât nu ne vine să credem că femeia a venit într-un astfel de loc după ce a abandonat un bătrân invalid. Dar viața merge înainte. Cine știe ce gânduri o avea bătrânul, cât de dor i-o fi de nepoata lui și de binele de acasă. E singur și crede că băiatul lui e implicat în tragedia asta. Crede că și Dan l-a abandonat. Ce rost să mai ai pe lume când știi așa ceva? Bună! Eu sunt Gina. Bună, eu sunt Nelu. Mă bucur de cunoștință. Ce faci? Nu prea bine, nu-mi place cum arăți. Se vede după fața ta că nu-ți convine că ești aici. Păi cum să-mi convine să fiu aici când eu Dragule, am fost obișnuit altfel? Vreau să spun așa. Să știi că nu e așa cum ți se pare. Adică să consideri că aici este locul nostru. Cum să fie locul? Eu am fost obișnuit cu familia, cu fiul, dragul cu nora, cu nepoțica. Meu, toți am avut familie, dar să știi că, în mod normal, la vârsta noastră, trebuia să ne gândim dinainte că aici e locul nostru. Nu știu ce ai avut tu, dar la mine a fost altfel. Nu pot să-mi iau gândul de la ce s-a întâmplat.
Nu pot să cred că fiul meu mi-a făcut asta. Așa e la început. Este perioada de acomodare. Dar încet, încet se va acomoda și va fi bine. Nu știu cum a fost la tine, dar aici este locul nostru. Cum să fie locul nostru aici când fiul mi-a promis că stă cu mine tot timpul, o să aibă grijă de mine? Dragă Neluțu, ascultă să spun ceva. Știi ce se întâmplă? Noi suntem buni cât suntem utili. Să-ți minte ce-ți spun. Când nu mai ești util, nu mai ai loc. Nu știu, și eu vreau atunci să stau cu familia. Dragul mami, stai puțin. Și atunci de-aia este foarte bine ca noi să ne gândim încă cu mult timp în urmă, să ne găsim un loc, să nu incomodăm copii, nepoți și alte chestii. Păi eu nu i-am incomodat deloc. Să știi că eu am vorbit cu fiul meu și a zis că să stau cu el tot timpul. Da, dragul meu. Ce-o și acum m-am trezit aici. Da. Păi, deci până la urmă ajungi la concluzia mea că locul ăsta este pentru noi? Nu, nu, eu nu ajung. Te rog eu să crezi. Te rog să mă crezi că eu când am venit aici am fost mult mai rău ca tine. Mult mai rău. Păi te văd că ești bine dispus așa, păi și da, transmiți și mie. Știi de ce? Să spun de ce. Pentru că m-am obișnuit aici. Pentru că e frumos. Uite ce flori sunt, ce atmosferă. Aici știi că cineva se gândește la tine, Neluțu. Eu vreau să gândească la mine fiul cu nepoțica cu care eu făceam lecții și cu... Poți să fii convins că se gândesc la tine. Poți să fii fer convins, dar... Uite, la o anumită vârstă, ți-am mai spus și iar repet, când nu mai ești util și nu mai ai putere și nu mai poți, nu-i normal să pleci tu de unul singur. Să știi că de când am venit aici, n-au venit deloc pe la mine. Dacă vrei să fii fericit în viață, trebuie să accepti ceea ce ești. După o anumită vârstă, nu mai contează ce ești. Cel mai tare mă doare că Dan n-a avut curaj să mi-o spună în față. Au problemele lor. Copiii noștri sunt oameni tineri, care poate la rândul lor au și ei copii, trebuie să facă lecții, școală, servici, etc., etc., etc. Pe vremea noastră era cu totul. Da, dar eu nu i-am deranjat cu nimic. Aveam camera mea, cu aia mică făceam și lecții. Eu te înțeleg perfect că nu i-ai deranjat cu nimic. I-ai deranjat numai cu faptul că erai la ei în casă. Așa e, dar au avut grijă de mine, deci puteau să aibă corect, continuare, corect. Nu să mă aduc aici între străini. Măi, uite, noroc că ai venit tu, că mai stau de vorbă cu cineva. Știi ce vreau să spun? Vreau să-ți spun un lucru. Te rog, ai puțin optimism în tine și ai să vezi că va fi foarte bine aici. Și să-ți mai spun ceva. Uite-te bine la mine. Să știi că voi fi totdeauna lângă tine și de câte ori ai nevoie, te rog, apelează la mine cu drag, te voi ajuta. Mersi frumos, de câte ori pot. Chiar mi-ai dat nițel măcar curaj un pic, așa, ți-am dat un pic, da, de curaj, m-ai făcut un pic mai de optimism. Sper că pot să mă adaptez și eu aici. Hai, să încercăm. Păi că e și frig. Ți-e și frig. Da. Hai, mergem? Mergem. Gata, mersi frumos. Cu drag, cu drag. Român.